Presiune, tensiune, echilibru, ratări, fani dezlănțuiți în tribune, dar și mult handbal. Epilogul etapei cu numărul 20 din Liga Națională, ce poate fi considerat cu siguranță derbiul acestei runde, a oferit un meci antrenant spectaculos, decis la ultimele faze de joc a idomacelui din tur, când sucevenii s-au impus pe terenul Clujului la un singur gol marcat în ultimele secunde de joc. Dincolo de cuvintele frumoase și elogiile aduse spectacolului din teren, rămâne rezultatul final, unul care dă aripi Sucevei, formație ce este la un singur punct de podium, în timp ce Clujului îi toarnă plumb în picioare, aceasta fiind cea de-a treia înfrângere la un singur gol diferență. Sucevenii au intrat un pic mai bine în acest meci, împinși de la spate și de suporterii exuberanți, capitanul Chiruț marcând cu o frumoasă aruncare de la 9 metri în poarta lui Stănescu pentru 4-2. Clujenii au restabilit rapid egalitatea, lucru confirmat și de golul lui Ghionea pentru 6-6 în minutul 18. Merită consemnate și paradele lui Bogdan Pralea împotriva lui Stănescu, cei doi având o contribuție majoră la evoluția strânsă a scorului. Nu au existat ruperi de ritm, fiecare formație și-a adus atacul până la limita pasivului, încercând să profite de greșeala adversarului. Pentru prima oară în acest meci, Clujul a preluat conducerea prin burcă în minutul 29, scor 12-13, dar sucevenii au egalat rapid prin Claudiu Dediu la pauză, consemnându-se egalitatea 13-13. Partea secundă a fost și mai antrenantă decât prima. Clujul a jucat parcă mai bine, timp de aproape 20 de minute, a preluat conducerea prin golurile de la 90 metri, marcate de Florin Nicolae, scor 14-16. În minutul 46 s-a consemnat cea mai mare diferență de pe tabela de scor, oaspeții conducând cu 22-19. Leonard Bibirig îl retrimite în poartă pe Iulian Andrei, mutare care s-a dovedit ulterior eficientă în urma paradelor sale de 1-1 cu jucătorii adverși. Suceava a egalat la 23 prin golul lui Chiruț din minutul 56. Clujenii s-au pierdut cu firea, miza jocului și-a spus cuvântul și oaspeții parcă nu au mai avut luciditate în atac, iar Claudiu Dediu le aduce pe gazde în avantaj 24-23 după un superb gol marcat de pe picioare. Clujenii au reușit să egaleze printr-o aruncare de la 7 metri transformată de Ghionea, dar sucevenii nu au renunțat la ideea de victorie și chiar cu un om mai puțin pe teren au reușit să marcheze prin Chiruț cu o aruncare de pe semicerc golul victoriei 25-24. Clujenii au repus rapid, dar au pierdut copilărește mingea, partida terminându-se cu îndelungi parlamentări în privința ultimelor secunde rămase din joc. Studenții suceveni au bifat două puncte foarte importante, realizând în total 28 și ocupând poziția a patra, ajungând la o singură lungime de UCM Handball Club Caraș Severin în clasamentul la zi al Ligii Naționale. La finalul jocului, antrenorul Leonard Bibirig a spus că a fost un meci deosebit de greu, echilibrat cu două formații de valori apropiate, poate cu un plus pentru Universitatea Cluj, având în vedere cele 5 transferuri făcute în această iarnă. Cred că noi am jucat cu mai multă motivație și dorință și asta și-a spus cuvântul și pe finalul meciului. Așa cum s-a întâmplat și în tur, și în acest meci ne-am adjudecat cele două puncte. Vreau să-mi felicit jucătorii pentru felul cum au abordat această partidă și de ce ambiție au dat dovadă în momentele grele când au fost conduși la 2-3 goluri. Cred că voința, ambiția și publicul, care a fost al 8-lea jucător, au fost aturile noastre în acest meci, a mai declarat Leonard Bibirig. La rândul său, Constantin Ștefan a spus că, din păcate pentru echipa sa, nu au reușit să câștige și este a treia lor înfrângere la un singur gol diferență. Este destul de supărat pentru că nu au reușit să gestioneze finalurile de joc, deși lotul clujenilor are în componență jucători experimentați, dar Suceava și-a dorit mai mult victoria și a obținut-o. Rapid, CFR Suceava primește vineri pe stadionul Areni vizita ocupantei locului 4 în clasamentul seriei, Oțelul 2 Galați, într-un meci contând pentru etapa cu numărul 23 din cadrul Ligii a 3-a. După duelurile cu CSM Pașcan și FCM Bacău, ceferiștii au programat un nou joc dificil. Satelitul actualului lider din Liga 1 vine pe Areni după o serie de 6 jocuri în care a bifat 4 victorii și 2 remize. De cealaltă parte, sucevenii speră să continue seria victorilor pe bandă înregistrate pe teren propriu în acest an. Antrenorul Ioan Radu a spus că îi așteaptă un meci greu, ținând cont că Oțelul 2 Galați ocupă locul 4 în clasament. El mizează pe mobilitatea jucătorilor și pe dorința lor de a câștiga. Și dacă se vor mobiliza la fel cum au făcut-o în ultimele etape, sunt mari șanse să obțină un nou rezultat pozitiv. Pe de altă parte, Dumitriu și Sava sunt incerți pentru partida cu Gălățenii, ultimul revenind la antrenamente în cursul zilei de miercuri. Față de jocul cu CSM Pașcani, Rapidul va avea de această dată și un portar de rezervă, Bejenariu de la Viitorul Liteni. Partida dintre Rapid Suceava și Oțelul 2 Galați va fi condusă la centru de Daniel Ciobănică din Bistrița, iar în turul campionatului, Gălățenii s-au impus cu scorul de 1-0.
Echipa de handbal junior 4 a liceului cu program sportiv Suceava s-a calificat la turneul semifinal. Astfel, timp de 3 zile, sala de sport a LPS a găzduit etapa de zonă a campionatului național de handbal pentru juniori 4, competiție rezervată sportivilor născuți în anii 98-99. Pe lângă echipa gazdă a liceului cu program sportiv, pregătită de antrenorul Petru Brândușe, au mai fost prezente formațiile CSS Bacău, LPS Iași, LPS Roman, LPS Piatra Neamț, școala George Coșbuc, Onești și LPS Vaslui. După 3 zile de meciuri în care s-a ca după sistemul fiecare cu fiecare, echipa liceului cu program sportiv Suceava a contabilizat 5 victorii și o înfrângere, reușind astfel să se claseze pe locul 2 în clasament și să se califice mai departe la turneul semifinal. Sportivii pregătiți de antrenorul Petru Brândușe au început turneul cu o victorie în fața celor de la LPS Roman, 26-22, iar în cel de-al doilea meci s-au impus cu 10-0, fără să mai joace LPS Vaslui, neprezentându-se la competiție. În cea de-a doua zi, tinerii handbaliști suceveni au continuat seria victoriilor, scor 22-16 cu una dintre contracandidatele la calificare, LPS Iași, și apoi 25-2 cu LPS Piatra Neamț. În ultima zi, LPS Suceava a bifat o nouă victorie la scor 21-5 în fața celor de la școala George Coșbuc Onești, dar a pierdut cu 11-22 în fața celor de la CSS Bacău, echipă ce s-a calificat de pe primul loc în grupă. Antrenorul Petru Brândușe a spus că este foarte bine că sucevenii au reușit să se califice, mai ales că au o formație ce s-a antrenat în formula completă doar în ultimele două săptămâni și aceasta deoarece o parte dintre jucători sunt într-o grupă la junior 3, iar cealaltă parte sunt la junior 4. Am pierdut un singur meci cu Bacăul, o echipă cu o selecție mai bună și un lot de jucători foarte bine clădiți ce sunt la același nivel de valoare și pregătire. Această competiție este benefică mai ales pentru experiența jucătorilor care sunt la început de drum, pentru unii dintre participanți fiind chiar prima competiție din cariera lor, a mai declarat antrenorul Petru Brândușe, care din sezonul viitor va prelua din nou echipa de junior 3 și va avea în echipă și pe o parte dintre sportivii de la junior 4. Echipa suceveană a avut un lot format din sportivii Florentin Iacoboaie, Florin Mihăilescu, Emil Solcan, Relu Chirilă, Sebastian Iacob, Robert Alupoaie, Lucian Nichițelea, Bogdan Cozorici, Iulian Cojan, Andy Tofănel, Bogdan Plugariu, Cosmin Floare, Andrei Căldăruș și Alexandru Cocoș. La finalul turneului au fost acordate și 3 titluri, mai exact pentru cel de golgheter al competiției, lui Gheorghe Ursaru de la LPS Roman, cel mai bun portar Florentin Barbălată de la LPS Iași, iar Cătălin Caba de la LPS Piatra Neamț a primit diploma pentru cel mai tehnic jucător.